Chinezii impresionează din nou întreaga lume, de data aceasta ridicând primul turn așezat pe orizontală. Construcția pare o imensă grădină suspendată ce leagă alți 4 zgârienori. Turnul orizontal a fost botezat Cristalul și, tehnic vorbind, este un pod lung de 300 de metri din oțel și sticlă care conectează mai multe clădiri. Interiorul este absolut impresionant, cu parcuri, magazine, restaurante, piscine, dar și punți de observație, de unde oamenii pot admira priveliștea orașului. Construcția se bazează pe o structură din oțel ce cântărește peste 12.000 de tone, îmbrăcată cu 3.000 de panouri din sticlă ce formează bolta, plus alte 5.000 de panouri din aluminiu la baza podului. Cristalul este doar o parte, e drept, cea mai spectaculoasă a unui proiect gigant numit Raffles City, complex de peste 1000 de kilometri pătrați. Acesta va fi alcătuit din 8 zgârienori, un mall, spații de birouri și 1400 de apartamente.